Numele meu este Sergiu Calancea, sunt medic stomatolog generalist, competență în implantologie și endodonție, câteva specializări în estetică și parodontologie. Activez în cadrul cabinetului medical Light Dental Clinic. De când am achiziționat acest minunat aparat de laser Light Touch, în cadrul cabinetului nostru, zilnic, practic la orice manoperă, se aplică acest laser. Unde a fost freză, acum este laser, ceea ce oferă fără durere să fie tratamentul, să fie tratamentul mai rapid, dacă chiar nu mai rapid, ceea ce e foarte important, fără vibrațiile frezii, fără anestezie, deoarece anestezia și frica de ac este cel mai mare pericol, să spunem, psihologic în cabinetul nostru a pacienților. Datorită acestui tip de aparat, noi ușor putem să lucrăm și cu pacienții noștri mici, care suferă cel mai mult de frica de ac, de frica de freză. Acest lucru ne oferă nouă specificul unde e ierbium iag. Nu intrăm în detalii, dar este un laser care întrunește întrânsul calitățile unei ablații foarte precise și, să spunem, painless, da, nedureroase. Pacienții nu doresc mai mult să fie tratați în mod convențional prin curetaje și tot soiul de, să spunem, old school. Un tipar mai nou al tratamentului periimplantitic, care a devenit deja un standard de aur în lume, este tratamentul periimplantitic cu aplicarea laserelor, în special cu laserul Light Touch. Nu există niciun domeniu în stomatologia noastră generală și de specialitate îngustă, cum ar fi paro, chirurgie oromaxilofacială, endo, unde nu se poate aplica acest laser. Unul din factorii importanți în înlocuirea frezei cu laserul ierbium iag de la Light Touch a fost faptul că noi aproape nu folosim, noi înseamnă că stomatologii care lucrăm în acest cabinet, și aproape cam 90% nu se mai folosește anesteticul, sub formă de injecție, bineînțeles. Tehnologia laser în handpiece, designul, comoditatea, face ca noi în principiu să fim la 1 mm distanță de o piesă tradițională de turbină. Dacă să le comparăm, poftim. Noi suntem tot acolo. Ceea ce nu ne trebuiește nici timp și nici speciale cunoștințe. Ce ține de copii, cred că aceștia sunt cei mai fericiți pacienți care la cabinetul nostru nu mai au nevoie să vină și trebuie să-i convingi să facă anestezie. Unul din factorii care tot timpul a speriat pacienții, indiferent de ce vârstă n-ar avea, a fost vibrația de la freză. Și mai pot să spun că datorită faptului că noi avem posibilitatea cu acest laser să lucrăm și pe țesuturi dure și pe țesuturi moi, frecvent în aceeași ședință, mai ales dacă vorbim de terapie restauratorie în care acest tip de laser este la noi în cabinet numărul 1, noi frecvent utilizăm terapie restauratorie cu o plastie gingivală dacă e necesară. În setările pentru Light Touch este practic unicul laser care foarte bine este integrat pentru lucru zi de zi, fiind destul de mic, mobil și având un design foarte frumos și atrăgător, care le place și copiilor. De exemplu, la noi în cabinet el a fost proiectit Olli, nu Iv, nu cumva, dar Olli, roboțel. Sigur că n-am dat voie să se cațere pe el, să-l călărească, asta e altă parte. Mie mi-a ușurat foarte mult munca cu copiii și cu pacienții. Sunt dr. Calancea Sergiu și vă invit în clinica noastră Light Dental Clinic să beneficiați de experiența noastră în lucru cu laserul Light Touch de la Light Instrument.